Ce înțelegi tu prin șmecher? Smardoi, tare la bătaie, respectat în oraș, mașini, bani. E din clanul sportivilor. Chiar nu e fraier. Știi câți șmecheri care l-am văzut la pușcărie? Plângând în paravan? Mulți. Când judecătorul i-a dat 6 ani, s-a pus în genunchi și a cerut iertare. Toți sunt șmecheri până când dă judecătorul cu ciocanul în masă. Și atunci le cad toate gradele. Știi ce înseamnă 6 ani de pușcărie? Ai 20. Gândește-te că ai căzut la 14 ani la pușcărie și azi ai ieșit. N-am căzut ca la pușcărie. Eu știu ce zici. La fel ca tine am gândit și eu. Vreau să fiu șmecher, să mă placă fetele, să stau doar pe lângă alți șmecheri, să fac bani, să fac combinații ilegale. Dar va veni o vreme